Bună ziua! Bună ziua! Mă aflu astăzi 28 iunie, 28, da, 28 iunie 2023. Mâine se fac 43 de ani de la cea mai mare tragedie rutieră petrecută în România. România, da. Este vorba despre un autobuz care venea de la Fălticeni spre Botoșani, prin Dumbrăveni, venind, au luat mulți locuitori, mai mulți decât trebuie să aibă autobuzul, că nu pretrece altele mașini mai multe. Și autobuzul era încărcat, supraîncărcat, și venind despre Suceava, despre Dumbrăveni, venind spre Botoșani, aici la pod au făcut explozii la caușucul din dreapta, la autobuz. Așa, au făcut explozii. În stânga mea mă aflu cu domnul Gheorghe Podaru. Domnul Gheorghe Podaru a fost în ziua aia de duminică, 29 iunie 1980, era în ziua de Sfinți Petru și Pavel. Da. Dumneavoastră ați fost printre primii care ați ajuns la fața locului. M-am întâmplat, da. Și au fost niște șobeni primii care era. Dar ați fost printre primul care ați intervenit și a salvat lumea. Am salvat oameni și am scos și morți și vii și nu știu ce să spun. Am scos așa într-o doară, nu prea am fost că vai de mine plătit sau ceva, nu. Așa m-a știut conștiința. A fost ceva inopinat, s-a întâmplat. S-a întâmplat ceva. Tragedia. Și eu m-am apucat să fac treabă, fiindcă am putut, am scos. Am scos vreo 16 vii și morți, ce să mai spun, vreo 50 au ieșit total, dar nu i-am scos eu toți. Cum a fost cineva, nu eram. Mai venit cineva, dar nu. Ca până la urma urmei eu am rămas, am legat autobuzul, le-au scos autobuzul cu două macarale de pe pod. Dumneavoastră locuiți la câteva case. Da, eu locuiesc mai în margine aici. Și am venit din întâmplare. Eu brigadier, eu am fost brigadier când era și AP-ul. Și am venit să văd ogoarele. Când încolo am văzut pozna aici și s-a întâmplat autobuzul răsturnat. Am ajuns aici. Când am ajuns, mai era câțiva oameni. Restul a fost sub apă, înnecați. Care au fost la geam când autobuzul s-a dus pe o parte, i-au aruncat afară. Iar care a fost partea cealaltă, au rămas și nu s-a înnecat, era înșerbânțat oamenii. Eu știu cum să spun, nu știu. Dumneavoastră ați auzit de acasă, ați auzit o bubuitură. De acasă am auzit. Ați venit încoace. Când ați venit încoace, când ați ajuns la fața locului, să uităm un pic în spate. Aici e podul. Da. Deci autobuzul vinea dinspre Suceava. De acolo, da. Așa. Și cam pe unde a căzut? Cam pe mijlocul apei s-a dus. O venit, da, drept la mijloc. S-a căzut pe o parte. Eu mă urcam pe dânsul, ridicăm mâinile în sus și vedeam numai degetele. Deci dumneavoastră când v-ați urcat pe autobuz, se vedea doar degetele. Degetele, atâta. Băi, era tot. Primii secretari, tot. Se neara cum mă urcam eu. Așa. Și era și un monument, dar l-au stricat când au făcut șoselele. Era făcut de un doctor. Doctorul a murit de Dărmășanu, de la Botoșani. Și am murit vorba că se face. Eu știu, mai face primăria. În ziua aia de duminică s-a întâmplat pe la amiază. Pe la amiază, da, atunci. Cu o seară anterioară ați avut o nuntă. Da, la Suceava. Ați avut o nuntă, deci cu dumneavoastră sâmbătă noapte. Da. Când ați venit încoace, ați văzut? Da, am auzit, da, și s-a văzut bubuitura eu când am coborât valea. Bubuitura s-am auzit. Ați auzit-o, venit, dar cum, am văzut și am venit rapid cum am ajuns. Și aici era o stână. Aici, în zona asta? Da, aici era o stână. Domnul Gheorghe, aici era plin de apă. Aici, da. 9 metri adâncime, v-am spus. Și apa săpat în jos. Nu. Deci avea 9 metri apă adâncime, da. Și rese, cum? Acolo, dacă erai pe margine, cădeai. Nu puteai să ieși înapoi, că era ca în fântână, drept. N-aveai ca să te prinzi de ceva. Nu. Și când ați ajuns dumneavoastră la fața locului aici, ați văzut oameni care încercau să salveze? Da. Eu, așa, din partea asta eu, și am ieșit, și acolo era lume. Unde era lumea? Lumea așa de acolo. Acolo, da? Da, i-au aruncat apa. Apa și i-au aruncat. Și acolo am prins a trage și pe mal și pe urmă gata, n-am mai avut și trage, că nu am mai ieșit. Cât au fost, noi am tras atunci. Oamenii s-au dus în lumea lor.
N-a stat de vorbă nici cu unul, nu. Nici cei care au să salveze n-au mai stat pe nimic, au ieșit la șosea, dar v-am zis 16 inși morți, scos aici pe ei. Dâmbul ăsta aici era un dâm. Și v-am zis că au venit și altul mai buznăreu, mai tare. Aici a fost greutate. În ziua de duminică, 29 iunie 1980, un autobuzul care venea de la Fătăceni către Botoșani se aflau undeva în jur de 80 de persoane. Da, și el. Practic, acel autobuz nu trebuia să aibă mai mult de 40 de persoane. 40, nici 45 nu merg în picioare, nici unul. Așa era vorba, da? Dar fiind zi de sărbătoare și cum știm că traficul era cum era pe vremea respectivă. Alt autobuz mai mare nu vine, oamenii s-au îngrămădit și au venit și ei au murit. Au urcat și din Dumbrăveni, da, cum? La Dumbrăveni, la Siminiș, acolo a ieșit în raza asta care merg la Botoșani. Și-a întâmplat accidentul, da. Aici, tragedia. Aici, da. Podul era... Dumneavoastră s-a scris în presa locală, în presa internațională, că ați fost singurul salvator care ați avut curajul să vă băgați și să salvați lumea. Da, era pompieri, erau armata, nu a văzut toată lumea și ei. Ați intrat și ați băgat, sigur, ați avut curajul respectiv? Da, cum, de aici cum era răsărit asta, așa era lumea aici. Nu v-am spus. Aici era înconjurat armata, era 1000 de oameni aici era. Tot felul, opriți, mașini, păi de capul. Nu mai trecea nimeni. Da, și au venit din Suceava, au venit din Botoșani, au venit până aici și au venit de aici, până aici. Da, oamenii tot au venit. Basculanta. Aici era basculanta. De aici eu luat. De aici eu luat, da? Da. Și puneam basculantă și ducea la morgă la Botoșani. Nu era șoseaua așa. Nu era șoseaua. Nu. Și aici a scos o serie de morți în partea aceea, n-am mai trecut prin apă aici, în partea aceea. Și o serie aici de oameni. În partea asta. Da. Și acolo era s-a necat una de la noi scoasă acolo, pe dâmbă era. Aici. O femeie, da, partea aceea. Aici podul și o bănașă. Mi-ați povestit dumneavoastră că aici s-a mai necat. Da, înainte. Și militari. Și militari? Și, da, podul și o bănașul aici se spune la noi. De ce? Că, v-am spus, unul și o bănaș s-au făcut seama aici, s-au spânzurat. Aici? Da, aici, la pod. Și aici la pod îi zici că este nicuratul. Blestemat. Așa, e blestemat. Și să înțeleg că aici au murit mai multe lume. Au murit militari? Militari, tot așa. Tot era aici, era apă. Tot. Aici era apă tot. Da, și până mai încolo, ieșit. Da, și era drept aici. Uite aici am legat autobuzul, vedeți? Aici? Uite aici așa. Aici ați legat dumneavoastră, da? Aici, da, uite așa. Aici l-am legat din spate, din față și acolo din spate. Și macaralele de pe pod le-au scos. O tras, 2 macarale. Da, dar cum, dar erau 1000 de oameni au văzut treaba asta, nu eu. Dar eu nu m-am băgat să mă vadă oameni, m-am băgat să fac treaba și am făcut-o. Nu s-a băgat pompiere să lege autobuzul. Nu, dar nu s-a băgat, scoată mort, nu s-a mai băgat. Capa era rece ca gheața. Dacă ei nu era specialist, trebuie să știi, să noți la 9 metri adâncime și apa ca gheața, trebuie să ai o leacă de curaj și al de sus. Ține cu tine, tu nu faci nici ca el. Aici în spatele nostru a căzut autobuzul. Da, aici a căzut, el când a căzut s-a răsturnat, practic. O venit cu botul în jos și s-a înturnat pe o parte. S-a răsturnat cu roțile în sus. Da, cu botul în jos pe o parte răsturnat, nu cu roțile în sus. Pe o parte, da? Pe o parte. Nu era cu roțile în sus. Eu așa l-am legat pe o parte. Și dumneavoastră a spus când ați ajuns, v-ați urcat pe autobuz și ați ridicat mâna și nu... Eu mă ridicam pe autobuz și ridicam mâinile în sus să vedea numai vârful la mâini la mine. Tot întreba să vadă cât e adânc, cât e atât aici și se vede, zic aici e așa. Are 9 metri adâncime a fost. Și apoi o carat vreo 10 basculante, câteva zile de o stupat aici. După o lună de zile, așa ceva, o venit și o stupat. O stupat. Da. Domnul Gheorghe, a spus când ați ajuns aici la fața locului, erau oameni întinși, cei care erau decedați, morți, da. Și încercau cineva să-i buznărească. Uite acolo, partea aceea. Partea aceea. Partea aceea era. Deci, la tragedia aia s-a întâmplat ca cineva să profite din moment să găsească ceva. Eu am spus, dacă nu ieși și nu știa, eu nu mai stau, mă duc acasă. A strigat la ei să nu... Am strigat la lume, cum? Cine era acolo? Deci îi căutau de ce? De ceasuri, de bani? De bani, de ceasuri.
Era polițarul, cu Barbacar era, el era șeful circulației la Botoșani atunci, de murit Barbacarul. Da, el coborât, a făcut reguli. Odată a venit armata, poliția și a înconjurat Balta și nu mai intra nimeni. Nici aici, nici aici, nu mai intra nimeni. Da, practic a securizat perimetrul. Da. Ca să nu mai poate intra lumea. Nu mai intra nimeni. Gata. Autobuzul a căzut la amiază și toată operațiunea de salvare, așa, da. Până la 1 noaptea s-a... Da, cum, da, și autobuz, cam pe la 1 jumate, 2, așa ceva. 1 jumate, 2... Da, o căzut. O căzut ziua. Ziua, da, ziua. Așa. Și a stat până noaptea. Până noaptea a stat, până s-a legat. Până am terminat, așa ca și zis. Și pe a doua zi a venit iară poliția și am venit din nou. Și acolo era, că apa era până acolo unde și aia. Deci tot aici, și în partea stângă și în partea dreaptă era aici apă, da, dreaptă, după pod acolo, dar încolo nu era apă. Nu, așa, nu era. Aici. Deci de aici era apă. De aici apă până în partea și aia. Dar adânc era adânc până la stufușala era. Dincolo nu, era balt, așa. Deci, dar până la adâncime, până acolo era. A spus dumneavoastră că avea în jur de 9 metri. 9 metri, da, păi da, aici era 9 metri. O mare tragedie. Păi, da. O mare tragedie în care și-a pierdut viața 48 de persoane. 50 ceva, mă. Să fie și mai mult de 48. Da, cum? Sunt la 50 ceva. Sunt la 50. Da. S-a ridicat autobuzul. Da. Aici a venit și a acoperit. A venit și a tras cu pompile apa să o scadă. Pompi, da. Înțelegi? Dar apă multă a început să scadă. Dar a început a fugi pământul. Și a stăpat și a mai fost. Ce-a mai fost? Da, dacă au mai fost. Dacă au mai fost, nu știu, a stăpat. O stupat. După dumneavoastră, credeți că ar mai fi aici? Poate, eu știu. Morți? Nu știu. Poate să mai fie. Nu știu. Da, asta e. Deci nu se știe adevărul? Exact, adevărul nu se știe. Nu se știe. Nu s-a oprit, nu s-a mai catat, nu s-a mai... Nu a trebuit. A trebuit ori și o scăzut de tăr, dar nu putut, trebuie să tragă puternici pompi. Că apă de izvor era aici, nu te jucai, apă multă. Ori nu a trebuit să tragă deloc. S-a căutat pe din adâncime și că era așa la fund. Dar pe urmă a venit mălul, l-a stăpat și nu mai ai cum să faci la adâncime și asta e. Când ați ajuns, oamenii încercau să salveze, străgeau unul pe altul. Da, pe așa, ține unul de altul. Da. Dumneavoastră când ați ajuns la fața locului, ați tras, da. primii dar care nu, ați tras. Aici, primal, partea aceea. Aici nu mai era oameni. Nu, acolo era. Acolo era zvârlitea. De acolo străgea. Iar când a căzut autobuzul aici, a fost aruncat în partea aia. Borborăsa apa aici și s-a făcut cașierul și cu din motorină și cu de la autobuz, cu, nu v-am spus, ne-au dat mască și mă înnădușăm. V-au dat mască ca să vă cufundați? Da. Și n-ați suportat? Nu, mă înnădușăm, nu puteam respira, că era apa murdară și nu puteai să faci nica. Am aruncat-o. Când a scos autobuzul, nu mai era nimeni în autobuz? Nimica nu era. Gol. Gol. Da, era primul secretar, era pe pod, erau tăți. Iar un alt aspect, dumneavoastră a spus că a doua zi după ce s-a scos autobuzul, ați mai găsit încă? Așa, în partea ce? În partea ce? În măl. Câți morți? Un mort am găsit eu. Un mort, nu? Da. Că eu v-am spus, făceam cruci și nu găsesc eu. Dacă l-am găsit tot eu, ce să fac? Și era un tânăr? Un tânăr, un elev, student, zicea că a mers la un meci de fotbal, la Făltișeni. De la noi, din Botoșani și alai. Înțeleg. Da. Deci, asta a fost ultimul mort scos. Așa e care s-am văzut atunci. Pe urmă, nu mai știu. O întrebat primul secretar, cred că mai este cineva cu tare, nu știu ce, m-a întrebat. Domnule, nu spun că nu mai este, dar nici că este, zic. N-ați fost sigur pe dumneavoastră dacă este sau nu este? Da, n-am fost sigur, i-am spus, nu știu, nu sunt precis. Se spunea că șoferul a supraviețuit, a ieșit și a venit? Nu. Șoferul a murit? Toată a murit, a murit toată lumea. Și toată lumea, nu? Toată lumea a murit. Dumneavoastră a fost șoferul? Norocul, dar cum norocul a fost așa, că am fost noi atunci câțiva au tras așa cu bețele cele de la stână, ciobenii. Au tras partea cei care au ieșit mai aproape. Dar care au venit la adânc, nu au mai venit. Nu a mai venit nimeni după adânc, nu a mai intrat lumea. Și să vorbim. De fapt a fost câteva minute, doar șocul ăla termic, apa rece, cum era ziua călduroasă. Vale.
Era ușor de prins, că îi prindeai de buleandă și ea zvârlei, nu era cu pielea goală. Dar dacă nu a mai fost un morț, ce să le facem? Deci de unde să-i scos. Dar pe ăștia care am apucat, dacă erau jei, îi scoteam pe toți. Unul câte unul, că era ușor de scos. Pe vremea lui Ceaușescu, aici au fost câțiva jurnaliști. Au fost câțiva jurnaliști. Mi s-a spus că, dumneavoastră mi-a spus că s-a scris în scânteia. Scânteia a fost atunci și fotografii și toate. A doua odată, nu v-am zis, ne-au dus 2 ziare un inginer. Băi, deși uite, o minune ai făcut, toți București te vede pe tine și ai făcut. Că a salvat lumea, ca să interveniți și a salvat atunci. Uite, bravo, uite, ei tăugezi de astea acolo la București. Numai că ziarul a fost doar atât. În București, nu mai ieșit din țară. Domnul Gheorghe, aici este podul, în partea dreaptă avem o serie de cruci și în partea stângă avem altă Ce motiv? Motivul a fost ăsta, care am zis, care din partea Suceviei i-am scos în partea și i-am dat din mal spre Dumbrăveni, spre Suceava, și așa care din județul Botoșani i-am scos partea aslantă, spre județul Botoșani. Dar ei, din întâmplare, au fost amestecați, că erau și de la Iași morți, erau și de pe tot locul, și așa că au rămas, dar așa ca hotărât, așa au rămas. Suceava în partea aceea și Botoșani în partea asta. Au fost și copii. M-am uitat pe cruci, m-am uitat pe cruci, sunt copii. Dar cum, au fost copii. Ați scos copii? Dumneavoastră ați scos? Dar cum, am scos... Păi copiii ce-au șocat tot trecut, când ai văzut un copil de 7-8 ani, îl scot dus la... Și flori la copii, niște fetișoare, avea flori acolo. Deci cum era un autobuz. Un autobuz, dar cum, de asta, vai, ne-au șocat chiar. Erau cum, vreo 50 de cruci au fost. Da? Fost 50. Și un monument a început doctorul să facă, scris pe monument și tot. Când au făcut șoseaua aici, au făcut, o stricat tot, o rămas aia asta numai. Și aici, vreo 4 ani la rând, vine 4-5 preoți ține slujbă pe așa. Dar acum văd că nu a mai venit nimeni. Am văzut aici că este și o asistentă. Acolo era o asistentă. Asistentă, da, iar de Burdujeni, da. Da? S-a urcat din Burdujeni? S-a urcat din Burdujeni să vie și uite că aici sunt pe cruci, scrie. Da. Dar scrie clar, vine oamenii, le întreține, vedeți că au pus coroane, vine, uite, vedeți, o stricat fotografia aici. Era copil, da, cum, fotografie era. Un copil era aici? Da, cum, uite. Și aici la fel? Da, cum, da, uite. Domnule și lume. Da. Uitați, uite acolo, scrie o serie, da, frumos. Aici este Arasim Angela, născută pe 17 mai 1960. Decedat la 29 iunie 1980, din Burdujeni, de Suceava. Da. Asistent medical la Botoșani. Da. Probabil se deplasați la serviciu. La serviciu, da. Uite, și aici jos scrie. Și aici, da, aici este un mesaj. Îngerașul nostru, drag, amar în suflet, ne-ai lăsat mereu, vom plânge după tine, cu multe lacrimi și suspine. Nichifor Gabriel Dănuț, născut la 27 iulie 1973, decedat la 29 iunie 1980. Dumnezeu să-l odihnească. Este una dintre cele mai mari tragedii. Și asta e. Probabil că acest copil poate l-a scos dumneavoastră. Dască lui Cristina Loredana, născută la 1971, decedat în 1980. Domnule, tineri, domnule. Vai, îți vine așa, nu știu cum să vă spun. Foarte mare greză. Trist. Da, n-ai cum. Și toate crucile scrie. Și nici cum a murit. Era numit autobuzul morții. Morții, da, da, așa era la Botoșani dus, l-am văzut la veche. L-ați văzut, da. Era un autobuz micuț. Micuț era, da. Micuț. Și încărcat. Supraîncărcătura lui. Supraîncărcat. În acel autobuz mai aflau, trebuia să aibă cineva nuntă, mire și mireasă. Da, sunt la Breuiești, de la noi, din comună. Da? Da. Au murit? Da, au murit cu lumânările târguite, da. Asta a fost soarta lor. S-a dus să târguiască, să iei lumânări? Să iei lumânări acolo la Suceava, la... Cu tot cu naș, cu tot? Tot, da. Aia e treaba. Și a murit aici. Și aici a murit o femeie cu băiat, de la noi, din sat, în Grăpat. Ce să faci? Eu am ajuns acasă și uite, moartea a fost aici. Deci aici erau izvoare. Izvoare, dacă nu puneai, și amu era apa aici.
Da? Era izvoar plin, nu saca niciodată. Aici, în locul respectiv, drumul din Suceava și Botoșani, în zona Huțani, se numesc 7 poduri. 7 poduri, da. Da, deci chiar sunt... Sunt, dar sunt 7. Și aici au fost cel mai multe accidente. Aici? Da, cum? Și aici doar s-au răsturnat într-o iarnă și autobuzul. Înainte de a ajunge la pod, partea aceea, bătea vântul și era gheață și l-au răsturnat partea aceea. Da, dacă au căzut, nu au căzut în apă sau ceva, da. Oi și văd 3-4 păleți. Ziarele vremii, că am citit articole din anii 90, se povestea că aici e un loc blestemat, strigoi și multe altele. Da. Poate că nu e întâmplător. Cine știe, că a spus că înainte a mai murit o femeie. Da, a murit tot aici, cum nu v-am zis. Vinea la prășit? Prășea pe văile astea și-au venit stele pe picioare. Și-au căzut, au rămas sapa. Asta cu ceva timp înainte de autobuz? Da, cum, înainte cu prășea. Nu știu cum tot noi am scos-o. Am venit cu o plasă, trag la pește și am scos mie. Și filmat la asta. Și cu mult înainte au fost militari care au... Militari, da. Au căzut aici? Da. Cu mașina? Cu mașina au căzut și au murit și așa. Da. Vă ușați 7 militari, așa parcă spunea. Se povesteau bătrâni, din unul în altul. Da. Și din păcate, cea mai mare tragedie a fost cel cu autobuzul în care a murit. Da, și aici așa îl numește podul Ciobănașului. Podul Ciobănașului. Așa a rămas. Așa, aici s-a spânzurat cineva? Da, un om, Ciobănașul chema. Dar știți în ce perioadă? Dar nu... Înainte? De mult, bătrânii povesteau, nu știu. Da. Asta. Aici se zice că și unul motociclet a căzut și a murit aici, s-a necat. Nu știu nici pe ce, tot bătrânii povesteau. Vineri, nu știu de unde, nu știu cum. Nu v-am zis, aici e podul blestemat. Podul blestemat. Ziceau alții că treceau noaptea, târziu și ieșea înainte cineva de pe ei și părea, eu știu. Da, așa spunea? Așa povestea. Ați auzit? Da, cum? Da, am auzit, cum nu. Și te duci acolo și n-ai și cătat noaptea pe la podul Ciobănașului. Da, interesant. Da. Dar s-ar putea și așa. A fost o tragedie, aici a fost o emoție colectivă, trebuie să spunem, domnul Gheorghe, pentru că tragedia care s-a întâmplat în 29 iunie 80, a marcat o întreg județul Botoșani, Suceava, Botoșani și Iașu și Fălticeni. Și Fălticeni. Da. Plus că s-a ajuns la nivel național, adică despre tragedia asta a aflat soții Ceaușescu. Nu a mai fost accident așa mai mare ca asta. Deci în România nu s-a mai întâmplat. Nu. Atunci, sigur. Nici în altă parte până atunci, doar au spus, în Europa. Doar așa i-au scris o România, Dragomiru, doar a fost și o filmat și așa. Da, am înțeles. Soții Nicolae Ceaușescu sigur a auzit de tragedia asta. Da, el a stopat-o tot atunci când a auzit că a fost vorba de caușuc și femeii s-a vantat de chimie. Da, el era Ceaușescu. Sigur, și aici Ileana a dat ordine și numai. Da, care a explodat. Asta. Că așa au zis aici, atât. Au venit experți. Au venit, au măsurat, au venit. Sunt specialiști în țară la noi. Din păcate, dosarul nu se știe nimic. S-a clasat. De atunci l-au omorât. De atunci? De atunci nu mai dat, nu mai făcut, nu mai... Au mai ieșit ziariști de ăștia tot. Au venit și au mai filmat, s-au oprit, iar au mai dă. Doar nu v-am spus că a fost acel la Scânteia și de la Iași. Aici a fost, în spatele meu. Atunci ziua aia. Atunci, în 6 seara când s-a întâmplat. Și ei fotografiau ce făceați dumneavoastră. Da, cum? Și polițarii sunt care au pozat meu. Deci aici de la securitate. În ziua aia de duminică, dumneavoastră ați ajuns la câteva minute după accident și ați fost singurul care v-ați băgat în apă și ați intervenit pentru salvarea persoanelor. Da. Au mai venit oameni tot de la noi cu canșe, de pe pod, știi, legat o canșă cu o frânghie și arunca și trăgea. Când n-am scos toți oamenii, eu scos, au tras și ei, oameni. Și l-au tras cu canșa, o leac și l-am prins eu și l-am tras la mal. Așa au fost, și să spun. Da, n-am și să povestesc. Ați fost și singur care ați intrat în perimetrul ăla, care a permis autoritățile. Atâta numai eu, la urmă numai eu, atâta. Autoritățile stăteau pe pod, filmau, le vorbesc, pe pod filmau în toate părțile. M-au chemat sus, medicii să-mi facă o injecție în gură, nu știu, și am refuzat.
Din ce motiv? Adică că e frig acolo sau nu știu și să te întărească, nu știu precis. Dar dumneavoastră ați fost un bun cuvântător. N-am făcut nicio injecție eu, niciodată și i-am refuzat și ei s-au ținut de mine. Dar m-a trecut acolo, că dacă cumva e ceva să mă duc la spital. Domnul Gheorghe, și totuși ați fost singurul care ați legat autobuzul. Nu s-a băgat pompiere să lege autobuzul. Cum? Nu s-a băgat nimeni. Nu v-am zis. Eu, să te legi cu cablul și alea, cât mâna, să te acufund. Așa mi-a dat Dumnezeu noroc. De acolo nu putea să iasă nimeni, nu eu. Nu altul. Dar asta e. Am avut. Ați avut Dumnezeu, atâta, altcineva nimeni. Nu v-am zis? Și dimineața când m-am sculat, nevastă mea, tu ai un păr alb în cap aici. Ați albit peste noapte? Da, noapte, așa ceva. Mama a murit de bătrână și nu păr alb. Și eu, iaga, de la tragedie aia, deci practic m-a șocat. M-a șocat, dar eu n-am știut. În moment nu v-ați dat seama? Nu ne-a dat seama nici deloc. Eu tot înainte mergeam, că tot așa, dar uite că nu-i. Undeva ți găsește. Da, asta e viața omului.